Ok. Salut, m-am găsit la un episod din Bogdan Popovici, canalul meu, ca de obicei. Astăzi sunt aici la finii mei și mă dau cu ATV-ul. O să vedeți că o să mă mișc destul de mult în clipul ăsta. Asta nu mai contează. Dar, da, ăsta e ATV-ul, nu cred că, adică se vede. Acolo am un băiat care conduce și, mai ușor. Și ăsta e ATV-ul tot. O să vi-l are și mai pe integral. Doar că acum mergem înapoi. O să ne mai ducă băiatul care conduce. O să ne mai ducă pe altundeva. Deja vedeți și voi pe unde mergem. Adică nu vedeți, acum o să vă arăt unde mergem. Aici ăsta e tot foarte, foarte frumos. Ce să vă zic, e foarte fain. Dacă unii dintre voi aveți ATV, sigur știți. O să fac un clip când o să-l duc pe băiatul care m-a dus pe mine pe ATV. O să-l duc eu pe motocicletă, hopa. M-am zis că o să mă mișc destul de mult în clipul ăsta, pentru că... Vai, mamă, mă doare cotul deja. Dar să mă pun camera. Nebunule! Deci e foarte tare ATV-ul. Doar că e de off-road, aia e chestia. Ce să vă mai spun? Nu uitați să vă spun să vă abonați, să apăsați pe butonul ăla de like, că mă ajută foarte, foarte mult. Chiar dacă e ok. V-am spus că să mă mișc destul de mult în clipul ăsta, v-am spus asta, am spus de 3 ori. Bun, e foarte fain, mie îmi place foarte mult. Aici avem un câmp, vedeți și voi și acolo. E o baltă. O să vă arăt și puțin motocicletele, dar o să mai duc pe undeva mai încolo, pe unde am fost ieri, știi? Nu pe acolo. Da. O să ne ducă pe unde am fost ieri, că ieri am fost. Știu că n-am mai postat de foarte, foarte mult timp, aproape de o lună sau două, cam așa. Da, de o lună sau două n-am mai postat. Și sper să vă placă toate clipurile pe care le fac și în continuare. Ok, acum mi-am reparat și telefonul, deci arată foarte, foarte fain, am pus și foaie de sticlă. Hai, du-ne pe acolo. O să ne ducă pe altundeva și o să vedeți că accelerează un pic mai tare, să fie o scenă mai frumoasă. Ok, o să fac și partea a doua pentru că acum se bagă la cabană. Sper că v-a plăcut acest clip. Aici e foarte, foarte fain, o să mai facem câteva clipuri pe aici, prin pădure, tot felul de astea. Eu am fost Bogdan și dacă v-a plăcut acest episod, să vă abonați și să apăsați pe butonul de like pentru că mă ajută foarte, foarte mult. Sunteți strong, eu sunt strong de data asta. Eu am fost Bogdan și ne revedem data viitoare. Pa!